cum avioanele americane au atacat masiv Ploieștiul pentru a distruge rafinăriile de petrol, cel mai mare raid aerian din Europa de Est. Era vara anului 1943. Ploieștiul era cel mai important centru petrolier al Europei controlate de germani. De aici ieșea o mare parte din carburantul folosit de armata lui Hitler. Pe 1 august 1943, 178 de bombardiere americane B-20 și 4 au decolat din Libia într-o misiune extrem de periculoasă. Au zburat la altitudine foarte joasă ca să evite radarul. Au ajuns deasupra Ploieștiului și au dezlănțuit un infern de bombe. Rafinăriile au ars zile întregi. Cerul s-a înnegrit de fum. Orașul a fost devastat. Au urmat și alte raiduri în 1944. Ploieștiul a fost atacat din aer de 10 de ori. A devenit unul dintre cele mai bombardate orașe din România în timpul războiului. Americanii au plătit un preț foarte mare, 10 de avioane doborâte, sute de piloți morți sau capturați, dar misiunea și-a atins scopul. Producția de petrol a Germaniei a fost grav afectată. Tu ce crezi? A fost acest bombardament un act necesar de război sau o tragedie care a lovit și civili nevinovați? Spune-mi în comentarii.